Hai că e play. Deci, uite că se și vede acum, vezi, ne vedem. Unde sunt? Tu ești mic. După ce v-am prezentat noua trotinetă Speedxman 9 Up, era normal acum să facem și o comparație, pentru că are un preț destul de bun, de ce să mințim acum, și merită să vedem și celelalte trotinete cu aceleași specificații care au un preț mai mare. Așadar avem aici Speedxman, modelul 9 Up, avem Joyor Torino și Joyor Unico. Toate trotinetele astea au motoare de 500 de W, toate se pliază, toate au sistem de accelerație cu trăgaci, toate au far în față cu claxon, toate au stop pe frână, au două roți, nu? Și o placă. Și o placă de stat cu picioarele pe ea. Dar acum încep diferențele. Începem cu prețul, Cosmin. Dacă ești amabil, scrie acolo PREț. Nu mai scrie asta deloc. L-am ținut deschis, nu mai scrie deloc. Linger. Gata. Scrie pe aia, nu pe link. Corect. Avem la Speedxman 9 Up 2999 de lei. Joyor Torino 3790 de lei. Joyor Unico 3190 de lei. Bun. Mai departe, cea mai importantă și cea mai scumpă piesă din trotinetele astea este bateria. Cosmin, B-A-T-E. Nu mai am... Bate. Toate trei au bateria pe 48 de volți, doar că Speedxman 9 Up are 15,6 amperi, LG 15,6 amperi, celelalte două au 13 amperi fiecare. 1-3. Și bateriile sunt standard, nu sunt de la LG. Mai departe, Cosmin, dacă ai loc să scrie acolo controller. Sau Mic. Cât, scrie cât de la controller, avem pe Speedxman 9 Up o descărcare de 25 de amperi, iar pe cele două Joyor avem 15 amperi. Hai mâine, Cosmine! Bravo! Greutatea, mai departe, dacă ai loc să scrie gramaj măcar, scrie GR. Avem 16 kg la Speedxman 9 Up, avem tot 16 la Joyor Unico și avem 19 kg la Joyor Torino. KG, nu GR, KG. Cosmin, ce fel de suspensie e asta? Deci asta este o suspensie progresivă, pentru că prima dată funcționează suspensia de aici, care este un arc în direcție. După aceea, dacă șocul este mai tare, încep să funcționeze și suspensiile de aici. De pe roată, am înțeles. La Joyor Torino avem doar suspensii de pe roată, iar la Joyor Unico avem doar suspensia din bara de direcție. Da. Deci, practic, asta plus asta egal asta. Exact. Am înțeles. Acolo avem față-spate la Speedxman, la Unico. La Unico avem doar un arc mic față. Și la Torino avem față-spate. Spate. Alte diferențe? Asta are frână și pe față și pe spate, Da. jack. Aia are doar frână pe spate, Zoom. zoom. Scriem acolo. Frână. Avem pe Speedxman frână pe spate de la Zoom. Avem Zoom. pe Joyor Unico frână Doar ce pe marcă? spate? Pe spate de la jack. Jack. Și avem pe Torino față-spate tot de la jack. Discuri de frână. Avem pe Speedxman 9 120 de mm, pe Joyor Unico avem 140 și pe Torino tot 140. Deci discurile acolo sunt mai mari. Da. Ca și calitate e exact același disc. Deci Da. și design. Ăla are lumini în placă. Lumini în placă, bravo. Acolo LED. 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 Deci aici avem 4 lumini în placă. Două față albe, două în spate roșii. Față, spate. Scrie da. Și la alte scrie nu. Păi e normal să nu aibă, pentru că modelul de la Joyor, Torino și Unico sunt modele de 5 ani. Nimic upgradat la ele. Am înțeles. Ce mai e diferit? Păi, mai e ceva asemănător și niște chestii diferite. Speedxman-ul are același sistem de pliere, are fix același sistem de pliere ca Joyor Torino. În cazul în care apar probleme, se poate schimba doar această piesă. Așa. Și aici la fel. Așa. La Unico, sistemul de pliere face parte, este turnat din placă. Deci dacă se strică sistemul de pliere, se mai schimbă
toată plata. Cosmin, ăsta știm că are întăritură de aluminiu care e prinsă până jos în șuruburi. Torino are? Torino are o bucată de tablă. Am înțeles. Fără să fie prinsă jos. Nu, doar o bucată de tablă prinsă pe lateral. Ah, Șuruburile astea. ok. Șuruburile în stea. Mai departe, Unico are Unico nu are. N-are nimic. Deci ăla poate să... oricum e în placă, e turnat. E turnat, da. E turnat. Eu văd că furca pe spate e mult mai groasă, mult mai sănătoasă la... Păi ăsta este din aluminiu turnat. Da? Ăsta este o tablă din oțel îndoită. Am înțeles și la ăla? La ala nu are, că este dintr-o singură bucată. Garda la sol pe Spiritzman este mai înaltă decât la cele două. Altă diferență, eu văd aici 4 șuruburi și acolo 3 și acolo 3. Asta e ceva minor. Da, e ceva minor din cauza asta la joior. Se rupe mai repede. Se rupe coloana centrală. Am înțeles. La asta se poate regla jocul din ghidon. La Jocul ala din- nu avem nicio posibilitate. Nu, aici doar se pune o bucată de... O bucată de cauciuc, știu. O bucată de O silicon. bucată de silicon, da. Toate trei au cauciucuri pe 10 inch. La asta are 9 inch, dar știm că se poate pune și de 10 pentru că am făcut probă. Deci toate trei să zicem că au aceeași dimensiune a roții. Ăsta e tubeless. Asta e tubeless, corect. Deci avem aici tubeless, acolo cameră. La tubeless mai puține pene, mai puține griji. E cauciucul mai gros. Asta e tubeless, asta înseamnă tubeless. Păi, ok, cam astea au fost asemănările și diferențele. Și acum, Cosmine, explică și mie prețurile alea. 3000, 3200, diferența este De ce? așa. Pentru că aia este o trotinetă nouă, Da, model 2021. 2021, Joiorul, oricare dintre ele, vorbim de 5 ani în urmă. 1997 sau... 2016. Am înțeles. Prețurile astea sunt prețuri rămase din 2016, au același preț din 2016. Tot în 2016 același preț rămân. Deci așa justifici tu prețurile alea? S-au înghețat. Au rămas prețurile. Da. Dar și că alea sunt reduse. Dacă te uiți la prețul întreg, e 4.000 de lei. La una din ele, nu mai știu. Sau la amândouă, e 4.000 de lei prețul întreg. Asta ține pasul cu timpurile. S-a upgradat bateria, vine o baterie nouă. Celelalte... Deci, practic, nu se justifică prețul ăla, nu? Asta vrei să spui. Că Ba n-are da, nicio- se justifică pentru că dai banii pe ceva. Îți cumperi o o trotinetă. trotinetă. Am înțeles. Deci, practic, dacă vreți să vă cumpărați o trotinetă, dați banii pe o trotinetă. Asta vrea să spună Cosmin. Nu prea ai ce să compari. Asta e, am încercat, am făcut o comparație cât de detaliată am putut să o facem. Cosmin, noi ce facem aici? Vrem să defăimăm două trotinete sau vrem să facem Doar o prezentăm, comparație? prezentăm ce face fiecare, ce dotări are fiecare își cumpără ce trotinetă îi place Corect. și atâta tot. Ce vedem, asta e. Asta e realitatea, poate. Da. Dacă v-a plăcut comparația, puteți să le căutați și pe celelalte, pentru că am mai făcut câteva. Unele sunt tot cu joiori, altele cu trotinete mai puternice. Scopul acestora este de a vă informa. E Nu pur e informativ. pur informativ, nu este de a vă vinde ceva. Trotinetele acestea toate sunt aduse de mine, au fost importate de mine. Joiorul a fost adus de mine în 2016. Am renunțat să le mai aduc, deoarece trotinetele aveau anumite probleme. Am fost în China să remediez problemele care au, dar nu s-a înțeles. Și atunci am preferat să fac eu trotineta așa cum ar trebui. Asta e povestea lui Joior. Asta este pentru cei care cred că eu încă mai aduc joior. Eu am renunțat să mai aduc joior de anul trecut. Dacă doriți să comparăm și alte trotinete, vă rog să ne scrieți în comentarii. Cum era aia? Follow și subscribe. Follow și subscribe. Play. Eu pot să stau și fără ochelari, că văd să scriu. Fără etc. Nu mai scrie. Apasă pe... Nu mai scrie, mă. Drac, apasă cu vârful, nu cu partea aia. Bă, nu mai scrie, mă. Avem două camere pornite ca să definim. Gata. Gata, scrie. Stai să... Ne scuzați. Hai? Ce? Da. Cu mine merg secundele. Fără etc. Nu mai scrie. F. Păi nu mai scrie. Dar nu mai scrie ăsta, mă. Nu putem să... E dăm cu Ia stai, scoate asta, nu. scoate-l pe ăsta și suflu în Dăm el. puțin. Suflu în el. Hai, nu.
Dacă apeși pe el, vopseaua intră în ăsta și scrie, uite. Ce ai făcut? Mai strică, mă. Apeși pe el, trebuie vopseaua intră în el. Lasă-l așa, lasă-l mă așa că scrie acum, Cosmin. Băi, Cosmine! Trebuie scos ăsta. Mâncați ești gură, că nu mai filmez cu tine. Trebuie scos ăsta. Nu, uite-te, acum scrie pixul. Merg secundele. Ascultă-mă ce spun, că știu ce fac. Fă pe cameră prostia asta, fă pe cameră. Nu merge, mă. Nu merge scos ăsta. Fă pe cameră. Nu merge, mă. Fă pe cameră, mă, să vadă lumea. Băia că nu iese ăsta, ce să fac? Păi dacă eu ți-am spus că nu se face așa ceva, scrie cu ăla că acum merge, funcționează. Cosmine, te și scrie cu el pe tablă, că merg secundele, nu mai am baterie. Da. Deci, Da, ce scriem aici? Frână. frână. Ia uite cum merge. Ești nebun? Ia ce gâns. Frână. Frână. Spedixman. Are la suspensie pe spate. Frână, poate. Frână în spate. Unicul are frână doar pe zoom. Unico. Are doar pe suspensie doar pe spate. spate. Frână. Frână pe spate. Frână doar pe spate. Acum vorbim de frână. Și Torino are Față, spate. față, Frână, spate. față, Frână. spate. Față, Ai făcut o varză pe asta când să-mi bapur. Varză. La fiecare ai spus suspensie. Frână. Varză. Deci, Frână, ca, varză. ca să am ce să pun și eu pe YouTube, avem Aia la zis, frână, frână, suspensie, frână. Cosmin, Stai așa că nu mai știu unde. l-ai aruncat pe birou. Uite-l acolo. Întăritură. Dar diferența, ca și cum vezi, că la Torino axul bateriei este central pe placă. Asta e foarte... Garda la sol e foarte înaltă. Garda la sol e foarte înaltă. Cosmin, noi avem service aici? Noi facem service sau facem o prezentare și... Nu, eu nu fac service de trotinete, nici nu vând trotinete. Deci dacă vine cineva la mine să-și repare trotineta la mine, nu o repar. Îi dă cu ea în cap. Iar s-a oprit.